După muzică sacră, după momentul acesta de emoție, oferit de versul excepțional interpretat de Daniela Nane printr-un recital de poezie, zic să pornim și spre lumea copilăriei. Unii dintre noi facem poate un pas înapoi privind peste umăr, alții, și mă uit la copiii care sunt în rândul publicului, cu siguranță merg înainte pentru a explora, și pentru a descoperi lumea asta frumoasă și minunată pe care Dumnezeu a pus-o la picioarele noastre, cu tot ce are ea. Bun și mulțumitor pentru noi, cu tot ce așteaptă să fie poate corectat de către noi. Mergem spre copilărie, cunoscându-i pe cei care alcătuiesc ansamblul Arabesc al Palatului Copiilor. Îi aștept pe scenă, pentru că să știți că sunt câțiva copii inimoși. Ansamblul este alcătuit din copii cu vârste între 4 și 18 ani. Ansamblul are o frumoasă poveste de viață, care a început în 1982, de atunci și până în prezent ansamblul a participat la importante spectacole în țară, în străinătate, răspunde de fiecare dată afirmativ cauzelor nobile, așa cum s-a întâmplat și astăzi, venind spre dumneavoastră, spre noi, spre Asociația pentru Copii și Bătrâni Sfântul Cristofor. Ansamblul Arabesc, coordonat de către Anca Mihaela Roman.